Salutare prieteni și bine ați venit la un nou videoclip din top 5 câini periculoși. Să începem. Pe locul 5 în acest top este Amstafful. Este un câine de talie medie, puternic, musculos, bine construit și agil. Este o rasă cu strămoși în Anglia, dar care a fost dezvoltată independent pe continentul american timp de mai bine de 60 de ani. Este rezultatul încrucișător dintre bulldog și diferiți terieri. La sfârșitul secolului al XIX-lea, bull terrierii au fost aduși în SUA de către coloniști. Aici a fost atentat, selecționat, obținându-se Amstafful de astăzi, care se deosebește de ruda sa engleză prin faptul că e ceva mai înalt și are corpul mai greoi și masiv. Pe locul 4 în acest top este ciobănesul caucazian. Este o rasă de câine de talie mare cu constituție robustă, aproape masivă. Se adaptează ușor la condiții climatice variate. Este rezistent și nepretențios, astfel încât este utilizat în aproape toate regiunile fostei Uniuni Sovietice. Câine activ cu psihic puternic, are un instinct de apărare puternic dezvoltat, ferocitatea și neîncrederea față de străini fiind o caracteristică necunoscută. Aflat printre cele mai mari rase alături de Saint Bernard și ciobănesc de Asia Centrală, este cel mai agresiv, ceea ce face din el uriașul potrivit pentru depărtarea intrușilor. Pe locul 3 în acest top este bulldogul american. Pe vremuri, bulldogul american era inițial antrenat și lua parte la bătălii sângeroase între câini. Era de asemenea folosit la vânarea mistreților, a vevereților și a urșilor. Fiind o rasă inteligentă, pe vremuri erau folosiți de fermieri. În ziua de azi, bulldogul american este un foarte bun câine de pază, vânător, dar excelează și în câteva sporturi dedicate câinilor. Pe locul 2 în acest top este câine Rottweiler. Este o rasă de câine de origine germană cu corpul masiv și musculos, cu blană scută și cu pete roșcate pe cap, piept și picioare. Are o talie între 55 și 68 de cm și o greutate între 41 și 50 de kg. Rottweilerul este o rasă de câini foarte puternică, cu instincte protectoare native. Inițial utilizat ca și câine ciobănesc care supraveghea turmele de oi, Rottweilerul a devenit rapid mai bine cunoscut ca și câine de pază. Pe locul 1 în acest top este Pitbull. Este o rasă de câini de talie medie creată prin anii 1800 prin încrucișări între bull terrieri aduși în America din Irlanda și Anglia. Datorită popularității de care se bucurau în acea perioadă luptele între câini. Strămoșii săi au fost introduși în America la mijlocul anilor 1800 de către imigranții boston-irlandezi. În ciuda zvonurilor, ei nu sunt agresivi cu stăpânul, dar pot fi agresivi cu străinii. Ei sunt dispuși să-și apere stăpânul în orice mod, ceea ce poate crea un exces de agresivitate. Dacă v-a plăcut acest top, nu uitați să vă abonați, să dați un like și un share, să vadă și prietenii voștri.